Vedeți? Ce uite-l? Dom'le, ăștia vine de acolo, din Franța, de la Legiunea Străină. Și ce înseamnă asta, Legiunea Străină? Ai non è trombone. Ai văzut cât bagaj a venit? Atunci ce crei? Normal cum ieși. Stai. Am ți-am făcut. Haide, băi, vine ceva de pe la Marșal, vinde televizorul. Hai, băi, nu vezi papagal, tu știi ce mișto e aici?